pentru băieții Ionuț Cercea! Dar asta-i nunta nunților cu sistemul cerceilor. Ionuț Cercea! S-au strâns regii și boierii ca să le cânte cerceii. Bine, bine! Dă-i drumul acolo, prala! S-a dat la televizor la cazie nunta anunților, nuntă în familia regală, nuntă cum n-ați mai văzut, s-aruncă cu banii în vânt, să cântă maneaua mondială, mondială. S-a dat la televizor cazie nunta anunților, nuntă în familia regală, nuntă cum n-ați mai văzut, s-aruncă cu bani în vânt, să cântă maneaua